După ce a trăit periculos în partida din turul secund de la Australian Open, Simona Halep a avut parte de un adevărat galop de sănătate în confruntarea din 16-mile de finală contra rusoaicei Veronica Kudermetova, ocupanta locului 36 în ierarhia WTA. Constanțeanca, favorita numărul 2 a competiției de la antipozi, a avut nevoie de doar 31 de minute pentru a-și trece în cont primul set, câștigat cu un categoric 6-1. Parțialul al doilea s-a desfășurat după aproximativ același scenariu, cu Halep dictând tonul în teren. După mai multe break-uri câștigate de ambele părți, Halep s-a dovedit mai inspirată și a câștigat în cele din urmă și setul al doilea după alte 48 de minute de joc. I improved a lot in my serve actually. I worked pretty hard in the off season and I just want to get stronger in everything. Finalist în 2018 și semifinalist anul trecut la Melbourne, ea va juca în optim cu poloneza Iga Swiatek, câștigătoarea de la Roland Garros. It's a big challenge because she crushed me in French Open, so I just have to do something better to play a better match against her. I'm confident. I'm here just to give my best and let's see. Pentru calificarea în optimile de finală de la Australian Open, Halep și-a asigurat din partea organizatorilor un cec de $320.000 australieni și 240 de puncte WTA.